Timp de 66 de ani, sârma ghimpată a marcat granița dintre Republica Moldova și România. De pe 10 februarie 2010 au început lucrările de demontare conform unui plan de acțiune adoptat de Guvernul Republicii Moldova. Executivul a cerut grănicerilor și autorităților publice locale să încheie procesul de scoatere a sârmei de pe prut până la sfârșit de martie. Cheie de așteptarea! Comitetul numărul 4, numărul 14, soldați sunt alineați. Domneață grăniceri! Să trăiți! Deci, în continuare, astăzi începe o zi nouă. Măsurile principale care sunt pentru astăzi, grupa de lucru la frontieră, persoane care au fost numite ieri la capul forțelor și mijloacelor, se echipează și sunt gata la 8 să ieșim pe sector pentru demontarea instalațiilor și barajelor tehnice geniu. Persoanele care sunt numite în serviciu se pregătesc pentru executarea serviciului. Întrebări? Nici de bonus! Lucrările de montare a instalațiilor și barajelor genie s-au început practic o săptămână în urmă. Procesul este complicat fiindcă sârma este deja veche și se uzează ușor echipamentul, este foarte greu de scos, adică e o muncă titanică. Modalitatea de aducere a sârmei ghimpate și aparelor la pichet este destul de nevoioasă. Mașinile de obicei cedează, fiindcă este zăpadă și în unele locuri este zăpadă destul de înaltă. Chiar mașinile militare câteodată le punem pe burtă. Această sârmă a stat aici câteva generații. Da, cred că este și un moment istoric. Lucrările de demontare a sârmei ghimpate de pe prut sunt în toi. Grănicerii respectă graficul de lucru, însă lucrările decurg dificil, în special din cauza condițiilor meteo din această iarnă. În total urmează să fie scoși 360 km de sârmă ghimpată. Прошлый раз мы застряли.